Ok, hai să dăm drumul. Dăm de aici. Stai mă, de unde m-am bășit stai? Fiți atenți, dacă nu știți ce s-a întâmplat, eram pe live și m-am bășit din greșeală, fiți atenți. Fiți atenți. M-am bășit din greșeală. Ignorați și vă jucam. Bă, ce se întâmplă aici? Bă, ce se întâmplă greșeală? Fiți atenți. Bă, da, am râs. Că încerc să nu mai râd, să auzi și pe fata. Mamă, pe asta o punem faze amuzante de pe live-ul. Bun. Combinată pe asta, ești bun? Ce m-am bășit să mă bat pe sala. Ce m-am bășit să mă arăt sala. Și m-am și uitat. Combinată pe asta, ești bun? E să ne vezi. Stai mă. Văd ce s-a terminat. Păi, ești nigăr. Ok, calmă, că asta chiar a fost.